Bună ziua, mă numesc Hadim și vă voi prezenta câteva practici shivaite ca preambul la un curs care se va desfășura din octombrie anul acesta. Vom începe cu o practică de echilibrare numită Nadi Shodhana, numită și respirația alternă. Este o practică care ajută să fim echilibrați și sănătoși. Făcută câteva minute pe zi, ne poate asigura o vitalitate și un echilibru. Tehnica este în principiu foarte simplă. E vorba de a alterna respirația pe nara stângă și pe nara dreaptă. O să explic în acest video partea de teorie și voi pune un video separat pentru partea practică ca să poată să fie practicat și vizionat independent pentru cei care vor să practice și să repete această tehnică. Tehnica este simplă, respirăm doar pe nas, aplecăm în partea stângă și expirăm. Blocăm nara dreaptă, inspirăm pe stânga. Retenție pe plin, atenția pe partea stângă. Expirăm pe dreapta, aplecăm pe partea dreaptă. Atenție pe vid, inspirăm pe nara dreaptă. Atenție pe plin, stăm cât ne este bine, cu aerul în plămâni. Atenția pe partea dreaptă. Expirăm pe nara stângă și ne aplecăm în stânga. Atenție pe vid ușor. Inspirăm pe stânga. Retenție pe plin, cu atenția pe partea stângă. Stăm cât ne este bine. Pe care expirăm pe dreapta. Retenție pe vid. Inspirăm pe dreapta. Atenție pe plin. Atenția pe partea dreaptă. Expirăm pe nara stângă și tot așa, se face continuu. Se face 7-8 minute, această respirație minim. Ar fi indicat de 2 ori pe zi, dimineața și seara. Vă mulțumesc!